Bună seara, dragii noștri! Vă salutăm la o nouă ediție a emisiunii Culoarea Dansului, o emisiune în care încercăm să ne balansăm existența între muzică, dans, culoare, bucurii, premii, dezamăgiri și multe altele care poartă cu sine acest gen al artei. Invitații noștri sunt, ca de obicei, doi dansatori care încearcă să completeze acest spațiu al emisiunii noastre, dar de fapt lumea știe. De acum 3 ediții la rând vorbim despre perechea Doga Malai, care au purtat victorii, ne-au adus bucurii de pe la manifestările pe unde au fost. Iată, alături de noi, Dumitru Doga și Alexandra Malai. Vă salutăm și vă întrebăm dacă viața voastră s-a schimbat cumva în ideea faptului că de la o vreme încoace veniți cu atâtea premii și cu atâtea performanțe. Ну, я бы хотела сказать, что, конечно, изменилось. Изменилось и сам режим, потому что у нас спортивный режим, и мы очень много ездим, и, соответственно, посещаем школу не так, как остальные. А после побед, конечно, мы по-другому себя ощущаем. Все как обычно. Даже у нас сейчас будет чемпионат мира, и мы еще сильнее готовимся. Даже готовимся еще, будем готовиться еще сильнее, чем к этим чемпионатам, которые закончились. De fiecare dată trebuie să ne spuneți care au fost rezultatele, succesele și de asta dată ne vom referi la turneul pe care l-ați avut în Bulgaria. Aș spune că turneul în Bulgaria a fost primul, dacă ultimul a fost la Stuttgart, care am încheiat anul, și în Bulgaria, care l-am deschis anul, de dans, așa îmi spune, care în septembrie, primul turneu. Pe noi ne bucură că Moldova s-a prezentat tot la un nivel înalt, cu atât mult că noi aici, la Balcani, suntem primii. Și așa, totuși, perechile noastre ne bucură și la Junior 1, și la Junior 2, și la tineret. S-au calificat pe locul 1. Locul 2 și 4 am avut la International Open, unde au participat peste 15 țări așa cum Lituania, Austria, Germania, Rusia. Toate rezultatele care le-am obținut în Bulgaria ne dovedesc că noi suntem la un început bun și sperăm că cum am început anul așa să terminăm cu medale, cât sport este sport. Cum au fost clipele când ați stabilit că sunteți premianții acestui concurs? În primul rând, emoțiile nu s-au trecut, tot mai aveam acest sentiment că am luat locul întâi și când acolo când eram la concurs și am câștigat, simțeam că suntem în aer, într-un nou cer. Мы почувствовали, во-первых, радость, счастье. Мы были очень рады, мы тренировались много. Благодарны своим тренерам очень сильно. И они нам в это помогли, верили в нас. Acum ai emoțiile cele sau s-au pierdut deja? Да, не знаю.
Faptul că ați luat acolo locul întâi vă obligă și mai departe să fiți la fel de buni, să încercați să mențineți acest premiu sau această etapă pentru voi, sau vă puteți relaxa de acum înainte? Nu, noi ne putem, dar nu ne vom relaxa pentru că vrem să câștigăm și înainte, la restul concursurilor. Vine acum campionatul și vrem să avem aceleași rezultate bune. Adică ne vom antrena până atunci. Iată ultima voastră performanță din Bulgaria. Ce a fost ea pentru voi în șirul acestor premii pe care le-ați adus în această vară? Были немного небольшие сложности, у меня было со здоровьем, небольшая неполадка, а так нормально выступили хорошо. Было довольно легко танцевать. Физически было легче танцевать по той причине, что мы все лето вот ездили и на турниры. За счет этого мы уже были хорошо подготовлены физически. Care sunt aturile perechii Doga Malai de se aleg cu atâtea locuri întâi în ultima perioadă? Ei nu sunt cei mai buni, sunt unii din cei buni, de atâta că adică mai avem perechi care concurează și chiar colegi de lor. Pentru Doga Malai s-au pus scopul, adică clar că fiind la 15 octombrie campionatul mondial, la tineret standard, ei au toată perspectiva adică devin campioni. Pregătirea s-a început nu acum, dar cu an înainte și de atât poate atenția au fost mai mare la perechea aceasta. Ne-au bucurat rezultatele că și în Italia, la două competiții deschise vara, și în Spania, două competiții în Germania, două competiții, ei au câștigat la toți concurențe. La Burgas pentru ei a fost ultima competiție, de atât că ei acum, luna asta ultima, sunt într-o pregătire specială și de atât pentru noi era important, bine că ei au câștigat, adică trebuie să câștige, pentru noi ne-a bucurat faptul. Adică cel mai mare scop a fost ca să vedem ultimele mărânțușuri, așa ceva, în care direcție mai trebuie de lucrat, măcar eu mă repet că ei au câștigat de la toți perechile care pretind la locul întâi, este totuși trebuie să fim pregătiți la un nivel foarte înalt, adică concurența este concurență, încă o lună de zile și nu înseamnă că perechile celeași din Germania, din Rusia sau din Lituania, din Italia nu se pregătească pentru campionat, de atâta noi trebuie să fim adică pregătiți cu o rezervă mult mai înalt. Faptul că ei a câștigat încă o dată, cu atât mai mult că ei au participat și cu adulți, la International Open, unde au ocupat locul 4, au luat un punctaj pentru, adică ratingul mondial, ei sunt pe locul 40 în ratingul mondial între adulți, de la anul viitor ei trec în categoria aceasta, au început așa deja, adică printre primii. Faptul ne bucură și sperăm că să ajungem până la campionat într-o stare bună și la nivel înalt.
să-i întrebăm pe invitații noștri cum au început ei, cum au fost începuturile lor și dacă își amintesc prima oară când au intrat într-o sală de dans, care a fost emoția pe care au trăit-o. Я начала танцевать в 11 лет, и первый год, который я ходила на танцы, я занималась без партнера. И мне, конечно же, не было особого какого-то интереса, я просто ходила по инициативе родителей. И сейчас я абсолютно не жалею. Но на тот момент, возможно, да, были моменты, когда хотелось бросить. И в дальнейшем, когда у меня уже появился партнер, как и в любом спорте, были такие моменты, когда уже появляется какая-то усталость. Но они довольно кратковременные, поэтому они проходят благодаря, наверное, поддержке родителей и тренеров. На танцы я пошел в 7 лет, меня отправили туда родители. Поначалу мне не очень нравилось, но потом, когда начало получаться, уже и понравилось, и захотелось этим заниматься. Был период, когда это немного надоело, но когда я его perejil, уже без танцев сейчас уже не могу. Iată că de asta dată în emisiunea noastră doamna Svetlana Gozu ne va vorbi despre cluburile unde trebuie să vină micii, începătorii, copiii care vor în final să ajungă la o performanță de talia aceleia pe care o au invitații noștri. Коллектив Кадрянка работает на базе 3 залов. Это зал, вот здесь большая базовая школа наша, это возле педагогического института на Крянге 1/2. Далее у нас зал на Ботанике напротив магазина «Элат». 20-этажное здание на 1-м этаже и на базе 2-й английской школы. Больше в Кишиневе филиалов Кадрянки не существует. И в республике то же самое. Ни один педагог, который работает под именем Кадрянки, не является тренером Кадрянки. Сейчас, как оказалось, действительно, под именем коллектива Кадрянка существует очень много групп, маленьких подгрупп. Люди, используя наше имя, пытаются зарабатывать этим деньги. И, может быть, если бы вопрос стоял о том, что они дают правильные знания и правильное направление, то как бы мы бы, наверное, это не подняли. Просто мы столкнулись с тем, что люди приходят к нам и говорят: вот мы занимаемся у вас в Кадрянке, мы хотели бы перейти в другую группу. Когда мы начинаем выяснять, где они занимаются, оказывается, что это вообще не Кадрянка и непонятно, чем они там занимаются. Потому что когда начинаем тестировать, все-таки пришли, занимались 3-4 года люди, и как оказалось, что дети просто элементарных навыков не знают. Очень многие люди просто информированы тем, что в Кадрянку вы просто не можете попасть. Здесь такой строжайший отбор, здесь настолько финансовые проблемы существуют сложные. Мы принимаем в коллектив Кадрянка, в принципе, всех желающих. У нас подходят люди, которые занимались когда-то танцами народными или из хореографических училищ. Мы принимаем и с самого первого года обучения, когда люди вообще не танцевали. Мы принимаем и взрослых, и маленьких самых 5-леток. Поэтому, в принципе, то, что говорится и готовится у нас как бы кадры чемпионов, да, линия подготовки спортсмена настроена на высший результат. Но для того, чтобы добиться этого результата, не обязательно нужно быть каким-то сверхталантом. Желание, трудолюбие и постоянная дисциплина, вот это, в принципе, что требуется от танцоров. Раз, два, 3, 4, раз, два, 3, 4, раз, два, 3, 4, раз, два, 3, 4.
Ce înseamnă acest regim special, pregătire intensă pentru campionatul mondial? Pe lângă faptul că lumea investește în voi mari speranțe, cei din lumea dansului știu că voi sunteți pretendenții principali la o poziție întâi, chiar pot să zic ce înseamnă viața voastră de zi cu zi, uite, în această perioadă. В этот период перед подготовки у нас очень интенсивные тренировки. Сейчас пока нет, но в дальнейшем, возможно, будут практически целыми днями. И это, конечно, довольно сложно и как физически, так и морально, потому что устаем, но мы готовы к этому, потому что есть ради чего. И в дальнейшем, чтобы добиться каких-то результатов, всегда нужно потратить много сил, терпения. Специальный режим это нам придумал как бы наш тренер. Мы должны сдавать его как бы график нашей работы. Он согласовывается с тренером и дальше делается какой-то вывод и решение. И добавляют уже работу или не добавляют, это уже смотрит тренер. Мы должны только уважать его, не знаю, доверять ему. Făcând referință la competițiile de ultimă oră care au avut loc în Germania, iată că acum ați venit din Bulgaria, după care criterii se stabilesc categoriile de dansatori? Sau fiecare campionat își are parametrii lor? Sau este nu știu, un tipar internațional? Este un regulament internațional care vine de la Federația Internațională și dansatorii sunt pe categorii de vârstă. Juvenal 1, aceasta până la 10 ani, Juvenal 2, 10-11 ani, Junior 1, 12-13 ani, Junior 2, 14-15 ani, Tineretul 16-19 ani, de la 19 până la 35 de ani, acestea sunt adulți, asta adică categorie mai importantă. La Occident e foarte dezvoltat și sportul, adică la dans sportiv între seniori, asta e vârsta peste 35 de ani, acolo e mai strict. Senior 1, 35-45 de ani, senior 2, 45-55, sunt senior 3, peste 55 de ani. Asta ca un hobby pentru oameni în vârstă. În țara noastră și în toate țările astea de Est, Rusia, Bulgaria, Polonia, nu se practică mult. Noi totuși punem perspectiva adică pe copii,
mai mult la Occident, dar sunt și așa categorii. Asta ce înseamnă categorii? Un partener poate, adică până la senior, și fi mai tânăr, dacă este pe vârsta adică cea mai mare. Se permite la alte competiții, numai nu la campionate mondiale, când două categorii poate să lanseze în comasate, adică junior 1 cu junior 2. Organizatorul dinainte anunță că competiția ar fi junior 1 plus, adică junior 2. Alți organizatori se permite, dar numai organizatorii pot, că când le se dă voie la categoria mai mică și participe adică în categoria mai mare. Adică la toate competițiile care se fac International Open pentru adulți, dar le se permite la tinerii de vârsta 16-18 ani să participe la aceste competiții. Adică participând DOGA, acei care arată rezultate, să facă un bagaj, adică o rezervă până a trece în categoria aceasta. Dar asta tot e foarte strict sub regulamentul IDSF, adică Federația Internațională, și nu poate orice organizator din capul lui sau cum ar vrea să facă. Astea sunt stricte. Mai sunt categorii la dansuri care este E, D, C, B, A, adică clasa internațională. Aceste categorii sunt mai multe interne pentru fiecare țară, pentru competiții, pentru începători. Adică un dansator începător care practică dansul un an de zile sau 2, nu poate concureze cu acel care practică 5-6 ani. De atâta este gradația asta între clase, cum la sportiv. Candidată maestru sportul, așa și la dansă, când dansatorii de la un nivel poate să concureze. Să fac și competiții, adică internaționale, putem, cum noi invităm din România, din Ucraina, să spunem dinainte, că se face junior 2, adică vârsta 14-15 ani, da, pe clasa C. Măcar dacă vârsta este vârstă, clasele diferă. De pildă, dacă luăm clasa din Moldova și din Germania, la noi e mult mai înaltă. Când ies dansatorii adică din Germania, clasa C și ca noștri, diferența e foarte mare. Nu mai vorbim de România, că acolo poate clasa A e la nivel cu a noastră clasa C sau clasa D. Dar, adică aproximativ, ca să poată concura, este gradația aceasta. E mai mult internă și pentru a ridica nivelul, pentru a putea concura și nu a confrunta dansatorul, cel care e de performanță, care se ocupă mai mult cu unul începător, dând posibilitatea să vadă creșterea lui la ce nivel, adică dacă s-a ocupat un an de zile, la vârsta lor sau între cei care un an de zile, el e primul, de atâta este a doilea categorie între clase. Între vârste am spus. O mostră de specific local este concursul de rock-and-roll între adulți din Germania, care nouă ni s-a părut chiar destul de spectaculos.
vorbit despre categoriile la dans și domnul Guzun ne-a spus că peste hotare există seniorii care dansează, categorii de vârstă până la o limită, fără limită. Dacă vedeți voi în perspectivă viața voastră doar în parametri de dans sau o să vă ocupați și cu altceva? Вряд ли я буду танцевать в категории сеньоров, но, возможно, в дальнейшем займусь тренерской работой, потому что, как правило, танцоры вот доходят до 35 лет, и дальше уже идет тренерство. Ну, я тоже не определился, куда еще пойду. Все случается в жизни, надо иметь какое-то второе, что-нибудь еще, куда можно, да, второй вариант. Но я тоже надеюсь на то, что я буду тренером. Pentru că intrarea noastră ne-o facem cu obișnuita întrebare pentru invitații noștri dacă își văd dansul lor într-o culoare concretă. Iată, această întrebare va fi pe final de emisiune. Наверное, стандартная европейская программа у меня ассоциируется с какими-то легкими пастельными тонами, может быть, что-то голубое, розовое, но очень легкие. А латиноамериканская программа, наверное, наоборот, что-то вот где-то какой-то танец красный, может быть, ну что, страсть, или золотой, вот что-то такое. Este foarte curios ce culori vezi tu, în ideea că voi dansați totuși împreună și sunteți un tot întreg pe ringul de dans. Ну, я согласен со своей партнершей в том, что в стандарте, как бы в европейской программе, цвета, наверное, которые ты ощущаешь, когда танцуешь, они более легкие, более приятные на взгляд. Латино, да, это более такие яркие окраски, не знаю, которые более бьют в глаза и привлекают зрителей, не знаю, может быть. Aceștia au fost invitații noștri de astăzi. Memorați numele Dumitru Doga, Alexandra Malai. Veți mai auzi de numele lor. Noi venim peste 2 săptămâni în casele dumneavoastră cu multe detalii și cu multe informații despre campionatul de dansuri mondial care va avea loc în luna octombrie la Chișinău. Bună seara, dragii noștri! Vă spunem bine ați venit la toți cei care sunt curioși să vadă ce se mai întâmplă pe lumea dansului. Iată această emisiune intitulată Culoarea dansului. De obicei invităm în studio la noi oameni care sunt implicați nemijlocit în această activitate. De asta dată l-am invitat chiar pe domnul Guzun. Vă spunem bine ați venit! Bună seara! Pentru că atunci când spunem Codreanca nemijlocit, vine numele dumneavoastră alături, pentru că atunci când spunem domnul Petru Guzun, Svetlana Guzun, lumea știe că aceasta înseamnă Codreanca. O să vă întreb altceva. Ce v-ați fi făcut dacă nu erați alături de dans, dacă nu vă ocupați de această activitate? Nu mai știu acum, că deja peste 30 de ani sunt Codreanca și eu nu mă închipă fără Codreanca. Ce era de făcut? Trebuie să, adică ne întoarcem înapoi vreo 35 de ani. Cred că ceva tot să primim. Poate devenim un inginer bun, că mai am terminat Politehnica sau mai știu, un director, dar viața mea am legat-o cu dansul și de atâta noi ne închipim deja fără dans. Dacă vă mai amintiți, de unde a apărut această denumire Codreanca sau de ce tocmai la acest titlu v-ați oprit? În 1973, când am început eu ca conducător, erau două grupe. Grupa de dans popular, că eu când la Politehnică am dansat dans populare, și dans de salon. Și Codreanca a venit chiar la grupa cei, la dansul populare, dar fiindcă ne-am ocupat numai cu dansul popular până în 1977, adică numai 4 ani, și în 1978, când trebuie Codreanca să primească titlul de colectiv popular, cum era, adică trebuie numai decât o denumire și noi ne-am oprit la Codreanca și așa
să mergem și pe ziua de astăzi. Iată că 30 de ani la rând investiți în această formulă, în această idee. Astăzi Codreanca a ajuns un simbol pentru dansul moldovenesc, dar dacă vreți, chiar pentru întreaga noastră țară. Una din ultimele prestații de amploare care a avut-o Codreanca a fost participarea dumneavoastră în cadrul Festivalului Cerbul de Aur. Am auzit foarte multă lume vorbind de bine. Spuneau că o asemenea prestație n-au văzut de mult, în ideea că nu toată lumea urmărește campionatele sportive, acolo unde participați dumneavoastră de obicei. La un spectacol muzical unde ați participat acum, la Cerbul de Aur, asta a fost chiar o realitate și o strălucire deosebită. Ce a însemnat pentru dumneavoastră această evoluare? Eu spune că noi a doua oră participam la Cerbul de Aur prin 1990, 91, 92, după Revoluție. Codreanca a făcut mult a sprijinit dansul de salon, dansul sportiv în România. Noi am fost la început, adică le-am pus umărul și nu mă țin acum aminte, prin 1995-96 deja Codreanca a participat. Fiindcă noi totuși mai mult ne specializăm pe dans sportiv, mai mult pe competiție, nu avem posibilitate a participa la acest festival. Anul acesta așa o concis că Codreanca era liberă în zilele astea, noi am acceptat și cred pentru bine când s-a scoat publicul aplaudând Codreanca. Asta a fost un succes și pentru Codreanca și pentru noi moldoveni și cred și pentru spectatorii acei din România care au avut posibilitate și vadă pe viu încă o dată Codreanca. Salut, c'est encore moi. Salut, comment tu vas? Le temps m'a paru très long, loin de la maison, j'ai pensé à toi. V-am invitat astăzi să vorbim despre campionatul mondial de dansuri care va avea loc peste o săptămână la Chișinău. Concursul e din 1994. Tradițional facem de ziua orașului, cândva era acum de hramul orașului și în fiecare an, paralel cu acesta, Federația Internațională ne dă posibilitatea, adică ne oferă să petrecem
oricare campionat. A fost campionat la formație, campionat la junior 2, campionate la 10 dansuri. Acum, eu cred că de ce e campionatul mondial la tineret, noi avem bune succese. La tineret știm că perechea noastră care pretinde la medalie au câștigat chiar și anul acesta 2 campionate în Italia, 2 campionate în Spania, 2 campionate în Germania și fiind Moldova nu pe locul întâi, dar în frunte între țările cele care dansul sportiv e dezvoltat, mă refer la Italia, Germania, Rusia, având și posibilitatea și mai multă experiență, având o echipă de a organiza aceste campionate, Federația Internațională IDSF de Dans Sportiv nu stă la îndoială când noi propunem sau acceptăm a petrece un campionat oricare aici în Moldova. Doza de responsabilitate este foarte mare în această idee. Sunteți deopotrivă organizator, arbitru. Bineînțeles, nu putem să spunem despre activitatea dumneavoastră de dansator la trecut, pentru că tot ceea ce faceți acum include această performanță. În care postură vă simțiți mai bine? Atunci când sunteți pe ringul de dans, atunci când arbitrați sau atunci când organizați acest campionat? Dar eu spun că eu mă simt și acolo bine, de atât că este și o experiență. În primul rând, noi avem o echipă care fiecare știe lucrul lui, de ce el trebuie să răspundă în momentul și eu, adică mai mult dirigez ca organizator. Prin culisele activității dumneavoastră am ajuns și noi și am filmat recent antrenamentul pe care îl fac dansatorii noștri cu cineva din străinătate. De ce considerați că este necesar să invitați un antrenor din altă parte? Ce ar putea el să spună nou pentru dansatorii noștri, să facă nou pentru ei, să se ocupe în mod special cu ei? Nu, eu vreau să subliniez chestia asta, nu că avem nevoie de dânse, pur și simplu orice altă opinie, spune că la un dansator, când ajunge la nivel înalt, când un antrenor spune poate de 100 de ori aceeași, trebuie alt persoană când spune tot acel lucru, dar cu alte cuvinte și poate mai repede ajunge sau adică sublinează niște mărunțuși. Noi vorbim de campionatul mondial, de perechi, adică din altă valoare și nu numai că noi invităm, și noi de multe ori, adică plecăm... Era următoarea întrebare, dacă mergeți și dumneavoastră. Da, mergem și noi facem în Italia lecții și clar lucru că noi invităm niște antrenori de rangul mondial pentru a ajunge la niște chestii. Nu poți să te dezvolți dansul numai în Moldova sau numai în Italia sau numai în Germania. Este clar lucru că, adică întotdeauna apare ceva nou și schimbul acesta ajută dansul. Și cum noi practicăm alte lecții, cum la noi vin perechi din România, din Ucraina, noi predăm în alte țări, fix așa facem și noi. În fiecare lună ceva apare nou și schimbul acesta ne dă posibilitatea ca să nu rămânem noi în urmă.
asta prima experiență de acest fel sau ați mai fost în Moldova? No, it's not the first time that I'm here in Moldova. I'm coming about 2-3 times per year. Ce știați despre perechile pe care trebuia să le pregătiți de asta dată? Well, I have to say, well, now it's already a couple of years that I'm coming here, and I know the couples quite well. I have to be sincere, then I'm quite happy to work with them, and they improve a lot. De unde știați care sunt punctele lor vulnerabile, în măsura în care v-ați pregătit poate un complex de exercițiu special ca să lucrați cu ei? Of course, I know the problem of the couple, and I try to work hard with them to get them more strong psychologically than normally, because then normally they don't speak a lot, and normally they have to learn to speak, to question, and to tell me their feeling, so I can improve their own dancing. Perechile pe care le pregătiți aici vor concura în ringul de dans poate cu niște perechi din țara dumneavoastră. Vi se pare echitabilă ideea că veniți în altă parte să pregătiți concurenții respectivilor dansatori? Well, actually, I don't say my couple or their couples. They are all couples that I'm teaching, so I try to give my best to all of them. So I don't think it's any problem when I see them on the floor competing one against the other. But I have to admit, does make me stronger to learn how to improve them more. Pentru că toată lumea vorbește foarte frumos de Codreanca, o să vă rog să mai adăugați poate niște impresii în buchetul de ferale care li se spune de obicei. But I have to admit, in Codreanca, you know, they got a lot of couples, and the teacher, they are doing a great job. Because even if I come 3 times per year, if the teacher, they are not good, the couple, they could not improve at all. So we have to admit that the teacher, they are doing a great job here. So it's a difficult job as well.